Ascultați-mă, surori, pe mine și voi, frații mei, ce v-ați sfărit. Îi păcat, nu-i drept, nu este bine să vinzi casa care te-a încălzit. Casa părintească nu se vinde, nu se vinde tot ce este sfânt. Încă vin copii socolinde, nu știu că părinții nu mai sunt. Casa părintească nu se vinde, nu se vinde pragul părintesc. Dintre atâtea locuri dragi și sfinte, ochii mamei încă ne privesc. Casa părintească nu se vinde, nu se vinde pragul părintesc. Dintre atâtea locuri dragi și sfinte, ochii mamei încă ne privesc. Banii ne-ar trebui la fiecare, toți avem copii și vremea-i grea. Însă cum să vinzi fereastra oare, cea la care mama n-aștepta?